Stop living life in a room. Touch some grass. Dragii mei prieteni, în orașele aglomerate unde avem acea supradoză de poluare, de gudron, de praf, de tehnologie, de stres, de cortizol, există încet o intoxicație cu atât de multe mecanisme și instrumente care scurg și îl lasă pe om fără vlagă la bătrânețe. Și acei oameni la bătrânețe ajung, din nefericire, cocârjiți, apatici, letargici și fără acea dispoziție și putere de viață în care pot din nou să se vindece și să se ducă spre vitalizare, spre vitalitate, spre energie, cum erau când erau copii. Toate aceste medii ale beneficiilor sociale pe care noi le frecventăm des, ca să atingem acea bunăstare materială, efemeră, din păcate, nu face decât să ne consume clipă cu clipă și viața încet își pierde făgașul și își pierde energia când nu mai luăm contact cu natura. Natura este mediul nostru de detoxifiere, de dezintoxicare, în care noi, când stăm în relație cu natura, în această intimitate puternică a mirosului de iarbă, de floare, de soare, de brazi, de zăpadă, de alchimie completă a naturii pe care noi o simțim când stăm în ea, practic noi culegem esența ei și trăim în relația și în această lege a naturii. Go outside. Outside is good. Omul care nu face din când în când pauze și rămâne intoxicat cu mediile sociale și tehnologice și informaționale, încet își dislocă molecule ale sacrei sale energii care nu o să-i mai dea putere energie celulei sale umane să se refacă, să se regrupeze ca să servească unui țesut și țesutul unui organ sau unui mușchi sau unui os. Ce vreau eu pentru tine este să iei această supradoză, această cantitate enormă de supradoză a naturii și să te duci acolo unde există o pădure de pini, că acolo nu există informații care să circule prin acea pădure de pini, nu există 5G, 6G, nu există milioane de vibrații electromagnetice care să te inunde cu ale sale informații în cortexul tău. Acolo există o liniște completă care te face să-ți vezi, să-mi văd eu mie însumi gândurile și trăirile și deznădejderile și iluziile și visele pe care le am și acolo pot să ajung să mă cunosc mai repede când am o relație cu natura. Dacă nu am acest lucru, să merg măcar uneori în parc, să stau pe o iarbă, să mă uit la soare, să mă uit la un brad, să miros o floare, să mă apropii de tot ceea ce înseamnă viața organică pe care eu în genomul meu o am de milioane de generații, atunci viața dinăuntrul meu pierde contactul cu ceea ce a zămislit-o. Noi venim ca trup, ca materie, ca parte fiziologică din această planetă, minerale, săruri, vitamine, oligoelemente, toate sunt aici înăuntru, sub noi. Avem o formă la ceea ce știm că există un sistem solar și suntem dependenți de forma care ne-a dat-o sistemul nostru solar și avem o parte spirituală și sufletească care vine de acolo de undeva, de la lumină și ne luminează zilnic, circa 28-30 de mii de zile într-o viață, dacă ne alimentăm cu ceea ce trebuie, poate și 35 de mii, 40 de mii de zile într-o viață, pe cât de mult poate, își dorește și nădăzduiește fiecare. 120 years with my existing power cell. Dorința mea supremă pentru tine este din când în când să lași acest mediu tehnologic și să te duci în acea curtoazie și nobilime și putere și trăire a naturii care te va ajuta în partea ta celulară să regrupezi structuri moleculare în tine care să se ducă către a servi sănătății și vindecării și bunăstării tale interioare și să faci aceste pauze în mod regulat cu prieteni, cu vecini, cu copii, cu străini, încât să reușiți cu toții să vă apropiați de natură, pentru că apropierea de natură strict ne duce mai rapid și într-un mod plăcut mai aproape de desăvârșire. Un om care nu stă în natură
își îngreunează din când în când munca, se intoxică și își pierde, datorită acelei supradoze de tehnologie și de informație constant, partea sa de vitalitate. Un om care se duce în natură își regrupează funcțiile sale interne, mintea o să meargă mai strălucitoare o să fie, inima o să-i funcționeze mai deschis și o să se apropie de natură și de oameni și corpul o să fie una cu natura și o să reziste mai mult. Așadar, să-ți fie de bine.